Amin, mărire Domnului. S-a citit din Psalmul 23 și spunea cuvântul Domnului însăși căci Domnul este păstorul nostru și al lui David. El ne scoate, El ne duce la hrană binecuvântată. David spunea în psalmul acesta că și el își pune încrederea în Dumnezeu. Amintea la un moment dat că dacă va fi nevoie să umble prin valea umbrei morții, el nu se teme pentru că Domnul este cu el. Amin. Aș vrea să ne oprim la una din cele 6 binecuvântări. Peste puține momente vor fi citite 6 binecuvântări pentru fiecare micuț în parte. Noi deja le știm, este vorba de Cartea Numeri, capitolul 6, însă de data aceasta la versetul 26. Acolo întâlnim binecuvântarea a 5-a și a 6-a. Domnul să-și înalțe fața peste tine și El să-ți dăruiască pacea. Aș vrea să discutăm câteva lucruri în comun, doar și numai despre a 6-a binecuvântare, despre pace. Ce însemnează să ai pace? Cine este pacea? De unde ne vine pacea? Cum poți să dobândești această pace? Mi-aduc de aminte atunci când Iisus Hristos s-a născut. Zice cuvântul Domnului că o oaste angelică s-a unit la un moment dat, când păstorii au venit din Betleem să vadă pruncul micuț pe Iisus Hristos. Și zice cuvântul Domnului în Evanghelia lui Luca, capitolul 2, versetul 14. Au cântat un imn atât de frumos și adevărat. Slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ, între oamenii plăcuți lui. Pacea lui Dumnezeu nu este oriunde, doar între oamenii care sunt plăcuți de El. Amin, amin. Dacă vrei ca pacea lui Dumnezeu să fie peste tine, va trebui să-ți placă de Dumnezeu. Dumnezeu a avut în vedere ca prin robul său, primul lider, Moise, să stabilească această binecuvântare de la bun început. Era vorba despre pace. Și aș vrea să aflăm mai exact cine este această pace. Isaia profețește cu 700 de ani înainte despre un rege al păcii. Capitolul 9 cu versetul 6. Zice acolo atâta de frumos. Un copil ni s-a născut și spune mai multe despre el, cum va fi numit sfetnic, Dumnezeu tare, părinte al îndurărilor și în final, regele păcii. Această pace care este așa binecuvântare era încă din vechime, planificată și rostită într-un mod ascuns, ca o parolă mai exact. Era vorba despre Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care și-a dat viața la cruce, care a trăit printre noi, plin de har și de puterea lui Dumnezeu. Dragii mei, contează mult să avem pace. Dacă nu ai pace, nu poți să dai pace. Din moment ce pacea nu este la tine, n-ai de unde să dai pace cuiva. Mi-aduc de aminte una din predicile Mântuitorului. Evanghelia lui Matei, capitolul 5, versetul 9. Este vorba de a 7-a fericire. Ferice de cei împăciuitori, că cei vor fi chemați fii ai celui preanalt, al lui Dumnezeu. Într-o vreme ca aceasta, ce ești? Ești omul care te bucuri de pace, care cauți pacea? Sau ești omul care te bucuri de veștile rele? Dragi credincioși, Iisus Hristos ia cuvântul într-o altă discuție. În Evanghelia lui Ioan, capitolul 14, cu versetul 27. Insista El și le zicea la ucenici și nouă astăzi: vă dau pacea mea, vă las pacea mea. Să nu vi se tulbure inima și să nu se înspăimânte. Să aveți încredere în Tatăl. Spune tot în acest capitol, dar de data aceasta la început. Iisus Hristos vrea să-ți dea pacea, să-ți lase pacea. Dacă ne uităm la Biserica Primară, Cartea Fapte, o numesc eu Cartea Bisericii Primare. Capitolul 9 cu versetul 31. Biserica se bucura de pace în toată Iudeea, Galileea și Samaria. Și cu ajutorul Duhului Sfânt se înmulțeau, zice cuvântul Domnului. Tu dacă ești binecuvântat de Dumnezeu așa cum s-a amintit de la bun început,
ar trebui să fii plin de pace. Pacea în sine nu însemnează să dai la propriu pace cu cineva, cât mai mult însemnează la figurat. Să dai pace. Mi-aduc de aminte, stimați credincioși, chivotul Domnului la un moment dat ajunge într-un loc la care n-a plănuit nimeni să ajungă într-o casă. Și zice cuvântul Domnului că datorită că a ajuns într-o casă la care nu s-a așteptat nici măcar proprietarul, Dumnezeu a făcut ceva pentru casa aceasta. 2 Samuel, capitolul 6, versetul 11. Chivotul Domnului a rămas 3 luni în casa lui Obed, Edom, din Gat. Și Domnul l-a binecuvântat pe Obed, Edom, și toată casa lui. Când chivotul în care se află legământul lui Dumnezeu, zice cuvântul Domnului, legământ de pace am cu tine, cu Israel și cu toate semințiile pământului. Când legământul păcii este în casa ta, ești un om binecuvântat. S-ar putea să călătorești cu autobuzul, cu mașina, nu știu cu ce. Să fii la locul de muncă și să vină cineva să zică, vreau să spun ceva. Domnule, nu știu de ce, dar atunci când stau lângă tine, simt așa o bucurie, o armonie, aș vrea să te aud, să spui orice. Și chiar dacă ai vorbit chestiuni de viață, de muncă, de activitate, nu contează. Simt așa ceva care îmi dă liniște. Acel ceva este Duhul Sfânt. Amin, Doamne. Această pace, dragii mei, este de fapt a treia roadă a Duhului Sfânt. Galateni 5:22. Iată că roada Duhului dimpotrivă este dragostea, este bucuria și a treia pace. Poate că ești aici în această seară și acești copii încă nu pricep nimic. Și dumneata pricepi. Și nu mai ai liniște în viața ta. Ai încercat multe lucruri. Să redresezi, să liniștezi, să calmezi. Iisus este acel care vrea să-ți dea pace. Mi-aduc de aminte de cartea lui Iov. Un om al suferinței. Și omul acesta l-a avut pe Dumnezeu dintotdeauna. La capitolul 1, versetul 1, zice cuvântul Domnului că era un om sfânt neprihănit. Se temea de Dumnezeu. Era curat la suflet. Și Dumnezeu era cu el. La capitolul 22, în această carte a lui Iov, versetul 21, ne dă definiția astăzi. Ce poți să faci ca să ai pace? Împrietenește-te dar cu Dumnezeu și vei avea pace. Vei avea pace, te vei bucura astfel iarăși de fericire. David, la un moment dat, s-a citit Psalmul 23, e Psalmul lui David. Dacă ne ducem puțin la Psalmul 13, cu versetul 5, zice, sunt fericit din pricina mântuirii tale. Mai exact, David aici avea pace că era înainte de păcat. Din moment ce David a păcătuit, primul lucru, n-a mai avut liniște și pace. Pentru el n-a mai contat că este împărat, n-a mai contat că este cine este, și el a devenit cel mai slab om de pe fața pământului. Și atunci alcătuie Psalmul 51, versetul 1. Doamne, ai milă de mine, bunătatea ta cea mare. Uitați ce zice cuvântul Domnului la versetul 10 într-acest psalm. Zidește în mine, Dumnezeule, o inimă curată și statornică. Mai zice ceva. Pune în mine, Doamne Dumnezeule, un duh nou și statornic. Pentru că Duhul omului de care amintea fratele de triunitatea umană care o descrie Scriptura în mai multe referințe biblice. Duhul lui David din el, care nu este Duhul Sfânt, și o să vedem aici de ce nu e Duhul Sfânt, e Duhul omului, de care vorbește Eclesiastul 12:7, după cum Duhul este trimis la om și trebuie să se întoarcă înapoi la Dumnezeu. David era compromis. Și atunci a zis, vreau un suflet nou, un duh nou. Mai exact, un gând nou, pentru că gândul lui era compromis. Duhul omului egal gândul omului. Psalmul 139, versetul 2. De departe împătrund gândurile. Știi când stau jos și când mă ridic. Versetul 23, într acel capitol. Cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaștem gândurile. Dar prima dată zice, cunoaștem inima. Dragii mei,
După ce David se asigură și zice, examinează-mă Dumnezeule și verificăm gândurile, mai exact duhurile, la următorul verset, care este ultimul, zice, vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei. Revin la Psalmul 51, versetul 11 de data aceasta. După ce David, la versetul 10, restabilește Duhul lui, reformatarea Duhului, în momentul 2, se asigură și mai zice ceva. Nu m-a abandonat de la fața ta. Doamne Dumnezeule, nu lua de la mine de data aceasta Duhul tău. Am eu o lectură care o numesc cele 7 echipe. Primele 2 echipe, prima echipă este Triunitatea Sfântă Divină, o știm. A doua este Triunitatea Umană. A treia echipă este formată din liderul echipei numărul 1 cu numărul 2. Avem exemplul aici. Duhul Domnului, adică Duhul Sfânt, trebuie să se unească cu Duhul tău. Și atunci va ieși o echipă unitară. Dragii mei, după ce David zice, acum dăm și Duhul tău cel Sfânt, că peste el nu mai era Duhul Sfânt. Duhul Sfânt a venit la David din moment ce a fost uns de judecătorul și prorocul Samuel. 1 Samuel adeverește cuvântul acesta la capitolul 16. Din moment ce a turnat unde lemnul peste David, Duhul Domnului a venit peste el din ziua aceea și cele următoare. La versetul 12, la Psalmul 51, descoperim că David mai zice ceva. Dă-mi iarăși bucuria, adică pacea aceea care tu mi-ai dat-o de când m-am născut, prin legea lui Moise. Când Domnul îi vorbește lui Moise și lui Aron și spune, iată cum să binecuvântați pe copiii lui Israel. Să puneți numele meu peste ei cu cele 5 binecuvântări și a 6-a binecuvântare. Mai exact, astăzi înțelegem, să puneți numele Domnului Iisus Hristos prin cuvânt care era ca un secret, ca o parolă atunci, sub numele de pace. David acesta nu mai avea pace. Și el la versetul 12 zice, dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Mai exact, bucuria mântuirii este rodul Duhului Sfânt. Roada Duhului dimpotrivă este dragostea, bucuria. Ce inițial lui David? Bucuria. Ca dovadă, David zice, dacă chiar ai reformatat Duhul care era în mine, mi-ai dat înapoi pe Duhul Sfânt, acum dăm fructul Duhul Sfânt să fiu sigur că eu am fost din nou apreciat de tine. Dragii mei, într această ziua se va cere aceste binecuvântări la care tot poporul va spune amin. Aceasta constituind și însemnând că câți de amin or fi, atâtea cereri sunt depuse. Un alt lucru, dragii mei, cum putem noi astăzi să primim pacea adevărată? Cei care poate că nu avem sau am pierdut-o. Mi-aduc de aminte, zice cuvântul Domnului profetul Isaia la capitolul 53, versetul 5, partea a doua versetului. Și pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el. Și prin rănile Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus, suntem noi tămăduiți. Mai departe zice cuvântul Domnului prin profesorul nostru Pavel la Cartea Roman, o scrie la Roma, capitolul 5, versetul 1, vis-a-vis de împrietenirea și relația refăcută cu Dumnezeu. Pentru că noi n-am mai avut niciun drept niciodată. Deci fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, aviz, credința vine în urma auzirii, conform Roman 10:17. Și continui aici. Prin credință avem pace cu Dumnezeu, dar nu oricum, decât numai prin Domnul nostru Iisus Hristos. Relația împăcării cu Dumnezeu nu o poți avea decât prin jertfa Mântuitorului Iisus Hristos. Filipeni, din nou, tot acest om este autorul, călăuzit de Duhul Sfânt, la capitolul 4:7, unde zice un alt cuvânt minunat vis-a-vis despre pacea lui Dumnezeu. Și pacea lui Dumnezeu care depășește orice om savant, orice știință, orice cultură care este superioară și ieșită din grafic. Pacea lui Dumnezeu care depășește orice explicație medicală, savantă sau cum vrem noi să o numim,
care trece orice pricepere, vă va păzi inimile. Și mai zice ceva aici. Și gândul. Gândul, am spus mai devreme, că însemnează egal Duhul omului. Vă va păzi inimile și gândul, dar nu oricum. Doar gândul care este consemnat, conservat în același timp, reactivat prin Domnul Iisus Hristos. Dumnezeu a dat porunca aceasta să chem poporul și să-l binecuvintezi și să spui a șasea binecuvântare, să fie pacea mea peste el. Un alt verset vis-a-vis de pace. Sunt multe altele. Eu m-am gândit doar la câteva. M-am gândit să vorbim doar de a șasea binecuvântare. Se putea și de celelalte. Zice cuvântul Domnului la Psalmul 4, ultimul verset 8. Eu mă culc și adorm în pace. Cunosc un coleg de-al meu, păstor în Spania, am fost acolo și zicea omul acesta la un moment dat că vis-a-vis, perete în perete cu ei, era o vecină. Și într-o zi ăsta a dus și i-a zis să ne ierți că noi suntem mai gălăgioși, mai cântăm, ne mai rugăm. I-a explicat omul ce face. Program religios. La care această femeie, surprinzător, perplex, îi zice așa: eu, de fapt, când aud gălăgie la voi, nu știu de ce, dar mă simt tare bine. Nu știu ce ziceți, că nu înțeleg limba voastră. Zice, de multe ori mă dau cu scaunul mai aproape de perete. Aud mai bine, dar nu înțeleg nimic, dar nu știu de ce vine peste mine o stare de liniște, de pace. Așa că ori de câte ori faceți gălăgie de felul acela, mie îmi faceți bine și voi n-ați știut. Voi ați crezut că îmi faceți rău. Într-o altă zi, această femeie era dement, avea probleme cu capul, rău de tot. Zice, în moment ce eu vă aud pe voi, parcă gândesc altfel, mă simt bine, parcă nu mai trebuie să iau nici medicamente. Zice, m-aș muta cu voi, nu vreți să faceți ușă în perete? Să avem o direcție liberă, deschisă? Dragii mei, atunci când pacea lui Dumnezeu este peste cineva, când persoana respectivă pătrunde în perimetrul respectiv, vreau să vă zic că acea persoană este purtătoare de pace. Aduce pace, slăvit să fie Domnul. Dar ești omul care să aduci pace? Și dacă nu, de ce nu? Psalmul acesta zice, eu mă culc și ador în pace. Căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște de plină. Poate că ești stresat, ești apăsat, poate că ești aici și nu-ți găsești locul. Adevărata liniște între această seară este Iisus Hristos. Pentru că am citit din cuvântul lui Iov 22 cu 21, prietenește-te cu Dumnezeu. Dragii mei, știți ce relație vrea Iisus Hristos să aibă cu tine și cu mine? Evanghelia lui Ioan, capitolul 15, versetul 15. Iisus a luat cuvântul și a zis, nu vă mai numesc robi. Pentru că robul și dă detalii de ce. Nu în stare să știe ce face stăpânul său, ci v-am numit prieten și dă dovadă de ce. Pentru că v-am făcut cunoscut tot ce am primit de la Tatăl. Acum aș vrea să înțelegem un lucru. Relația dintre doi frați, să știți, și sunt sigur că știți, că nu sunteți inconștienți, sunteți cu toții oameni culți. Relația dintre doi frați nu e egală ca relația dintre doi prieteni. La noi, de exemplu, în localitate sunt doi frați biologici, adică de ambii părinți, vecini în același timp, și sărmanii oameni, ei și-au rezolvat problemele și s-au împăcat de fiecare dată prin instanță, adică la tribunal, ca să înțelegi. Dar sunt frați. Iuda și el a fost frate. Cu ucenicii, chiar cu Domnul Iisus Hristos. Dar n-a rămas și prieten. Însă relația dintre prieteni și prieteni, chiar Iisus Hristos dă un exemplu la un moment dat. Evanghelia lui Luca, capitolul 11, versetul 8. Când prietenul la miezul nopții vine și insistă, prietene, dăm niște pâini, cam niște oaspeți la masă. Și zice așa, chiar dacă nu s-ar ridica să îi le dea pentru că este prieten, măcar, zice cuvântul Domnului, totuși măcar, pentru că stăruința lui supărătoare, totuși se va ridica și va da ce? Nu doar pâini, ba mai mult decât pâini, tot ce va avea nevoie. Dragi credincioși, vedeți de ce trebuie să ne împrietenim cu Dumnezeu?
Pentru că Dumnezeu are în vedere să ne dea tot ce avem nevoie. Eu vreau să mă opresc aici, dar nu uităm în ultimul rând. Revin la Psalmul 4:8. Eu mă culc și adorm în pace, căci numai cu Doamne îmi dai liniște de plină. Amin. Uitați cum se încheie cuvântul Domnului, ultimile 3 cuvinte. În locuința mea. Poate că în locuința ta va veni într-o bună zi un demonizat. Poate că în locuința ta într-o bună ziua va veni un om cu ceartă, cu scandal. În pacea Domnului este în viața ta cu adevărat. Duhurile acelea care vor veni la tine nu vor ajunge și vor cădea în leșini. Pentru că în tine există o binecuvântare activată încă de la legea mozaică și mai mult decât atât, prin Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Stimați credincioși, stimată Biserică Sfântă a Domnului Iisus Hristos, zic ca Domnul să ne binecuvânteze.